În Germania, supravegherea copilului este reglementată prin Codul Civil German, în articolele 1626 și 1631. Legea obligă părinții să îngrijească și să supravegheze copilul, dar nu stabilește vârste sau durate exacte în care copilul poate fi lăsat singur acasă. Distribuie acest video ca să afle toți părinții din Germania aceste informații. Autoritățile folosesc orientări oficiale pentru a evalua dacă supravegherea este adecvată. Aceste orientări nu sunt lege, dar sunt standardul aplicat pe tot teritoriul german. Copiii sub 3 ani nu pot fi lăsați singuri deloc. La 4 și 5 ani pot fi lăsați doar câteva minute, cu părintele aproape. La 6 și 7 ani sunt permise absențe scurte, în timpul zilei. La 8 și 9 ani pot rămâne singuri aproximativ 30 de minute. La 10 și 11 ani, 1 până la 2 ore, ziua. La 12 și 13 ani sunt permise câteva ore, dar nu noaptea. De la 14 ani în sus, copilul poate sta singur perioade mai lungi, însă părintele rămâne responsabil din punct de vedere legal. Acestea sunt orientările oficiale folosite de birourile pentru protecția copilului și de poliția germană pentru a stabili dacă supravegherea este sigură și adecvată.